În episoadele anterioare din Animăluțele Little's Pet Shop. creațiile mele la universitate. Se organizează o tabără de creație și m-au acceptat. Oare cât timp voi fi plecată? Poftim? Trebuie să facem ceva! Nu trebuie. Poftim? Ai văzut ce încântată e. Cred că e cel mai bine să o ajutăm pe Blight să-și urmeze visul, deși ne va fi tare dor de ea. Chiar nu-mi pot imagina locul ăsta fără Blight. Nici eu. Vestea bună e că Blight nu va pleca pentru tot restul vieții. Ura! Vestea rea e că va fi plecată toată vara. Ai acum un vis ce poate într-o zi se va împlini. Găsești un loc de tare chiar, fără să știi nu te poți dezlipi. Poți fi ce ți-ai dorit mereu, aici la Pet Shop tu și eu. Poți fi ce ți-ai dorit mereu, aici la Pet Shop tu și eu. Animăluțele Littlest Pet Shop. Aceasta este UNM, Universitatea Nordică de Modă, unde am fost în tabăra de creație astă vară. Nu-i așa că e grozav campusul? Am fost super ocupată cât am stat aici. Acesta este căminul Coscepot, unde am locuit. Și ea e fata cu care am împărțit camera, colega mea, McKenna Nicole. Adoră moda. Și moda, după cum vedeți, ne-a invadat camera. A fost o experiență uimitoare. Dar îmi lipsesc cei de acasă. Dor de Blight. Pentru a 10-a oară îți spun că totul e bine, tată. Dar tu, cum te descurci? Serios. Sunt bine și sunt și spilcuit. Totul este sub control aici. Tată, arde ceva acolo? Poftim? Sigur că nu. Nu a luat foc nimic. Cred că trebuie să schimb bateriile detectorului de fum. Am plecat, sufletel. Nu accept ca un alt vrăjitor să dispară în flăcări. Și cine ar putea uita acele cuvinte rostite de Blight atunci când am demarat o acțiune de salvare la cel mai mare magazin pentru animale? Așa e. Dar își mai amintește cineva despre ce cuvinte era vorba? A fost o aventură fantastică, terminată cu bine pentru că Blight a fost cu noi. Mi-e tare dor de ea. Și mie. Și mie, de asemenea. Hei, dar măcar o avem pe Madison. Bună dimineața, creaturi micuțe! Da, ce plăcere! E ora întâlnirii de dimineață cu Blight pe camera web! Ce bine! Ce bine că doamna Twombly a pus camera asta aici. Așa Blight ne poate vedea. Păcat că noi nu o vedem. Bine, Blight, ce spui de asta? Coboruri moi sau Fedora? Arăți grozav cu amândouă. Știu, dar e atât de greu să aleg. Atunci Fedora rămâne. Ești gata pentru cursuri, Blight? Vin și eu imediat. Trebuie să verific ceva la computer. Bună dimineața tuturor! Mă bucur mult să vă văd. Blight, iar vorbești cu animalele alea? Poftim? Nu. Nu-ți vor răspunde, să știi. Da, știu. Atunci să mergem. E timpul pentru modă. Camera s-a oprit. Pe loc de pauză. Este din ce în ce mai greu să părem fericiți pentru Blight. Nu știu cât mai putem continua mascarada asta. Nici eu și nici măcar nu știu ce înseamnă mascaradă. E doar o chestiune de timp până când nu se va mai lăsa păcălită și își va da seama cât de triști suntem. Ce-ar fi să stăm departe de cameră atunci când se aprinde luminița roșie? Păi, nici asta nu pare o idee prea bună. Dacă evităm cu toții camera, Blight va ști că s-a întâmplat ceva. E duba magazinului animăluțelor? Când mă trezesc în zori zi de zi, văd un campus elegant oriunde aș privi. Sunt atâtea de învățat și de făcut, mă bucur că am ajuns aici
aici, asta am vrut. Universitatea de modă Nord. Umeri ajustez, pe stofe ecosez. Universitatea de modă Nord. Un vis frumos, la mașină îl cos. E atâta strălucire și atâta stil. Cum să spun că nu e bine, nu sunt copil. Pot scoase ore întregi pe orice culoare. Să port un deget, dar au, chiar mă doare. Universitatea e un loc special. Aș vrea să fiu un bun designer, mai bun decât toți. Universitatea de modă Nord. Avem haine călcate, știți la modă toate. Universitatea de modă Nord. Un stilist poți fi dacă aici vii. Universitatea de modă Nord. Ne putem și distra, nu doar muncă, da? Universitatea de modă Nord. O pauză aș vrea, poate și-o vedea. Cât va mai dura, voi întârzia. Universitatea de modă Nord. Universitatea de modă Nord. Uneori e un vis, alteori plictis. Și așa ajungem la începutul secolului XIX, când a fost inventat un nou tip de vopsele de haine pe bază de gudron și cărbune, vopsele numite... Știe cineva? Careva? Un nou tip de vopsele, știe cineva? Indantrene. Indantrene. Și mi-amintesc o poveste amuzantă despre tânărul care din greșeală... Wow, doamnă Twombly, v-ați cumpărat o dubă? Pentru ce? E pentru toți clienții, prezenți și viitori. Cu ea pot lua animalele de la clienți, le pot duce acasă, pot livra mâncare, orice își dorește clientul. Ați auzit? Oarecum, cred că din greșeală mi-am turnat apă în ureche. Doamna Twombly va deveni mobilă, adică dacă un client o cheamă undeva trebuie să se ducă. Exact! Și asta ce înseamnă pentru noi? Nu trebuie decât să găsim un mod de a trimite o comandă doamnei Twombly Pentru a lua ceva. Sau pe cineva de la școala lui Blight. și să ne gândim la un motiv pentru a veni și noi. Și așa putem merge să o vizităm pe Blight. E floare la ureche. Ușor, fără pereche. Poftim? Haideți, nu ne putem ascunde cu toții de cameră. Russell are dreptate. Pennyling, du-te tu. Eu? Și cum să fac asta? Oh, Sanil, mi-ai scos apa din ureche atunci când te-ai cocoțat pe capul meu. Oh, dar acum mă mănâncă urechea. Trebuie să mă scarpin. Oprește deodată! Chiar mă mănâncă. Nu e nimeni acolo. Ce ciudat! Nu mai putem continua așa. Trebuie să o convingem pe doamna Twombly să ne ducă să o vedem pe Blight imediat. Și acesta e motivul pentru care pălăriile sunt accesoriul meu preferat. Wow! Hei, vrea cineva să mergem la o plimbare? Sau poate să jucăm un joc? Știți, să mai lăsăm puțin deoparte moda. Oh, Blight, ești prea caragioasă. Îi spun mereu că e prea nostimă. Ne întoarcem la pălăria mea. Papa, am primit un mesaj. Ne e dor de tine la insula New Zani, pe noul montan rus. Oh, Am intrat pe site-ul Dubei Micilor Animale. Să scriem un mesaj în care să cerem transportul unui animăluț și să ne întoarcem repede în magazin. Bine, ia să vedem numele animalului. Gata, știu. Locul din care trebuie luat? Universitatea Nordică de Modă. Destinația animalului? Magazinul animăluțelor. Adaugă, unde animăluțele, în special sconxul amuzant, sunt cele mai tari. Oh, și mangusta. Nu uita să pomenești mangusta. Știi, de fapt nimeni nu vine la noi în tabără, deci cui pasă? Mie îmi pasă, dar poate sunt singurul. Bine. La tabăra de zi, unde mai e un sconx nostim și o mangustă. O mangustă arătoasă.
O mangustă arătoasă. Iar acum voi adăuga și niște instrucțiuni speciale și l-am trimis. Uimitor! Ce? Că am scornit un asemenea plan perfect? Nu, că poți scrie așa de bine cu acele degete micuțe. Țineți minte că trebuie să creați un accesoriu multifuncțional. Vreau să văd formă și utilitate. Oh, arată grozav, Blight. Îmi dai niște detalii? Desigur, domnișoară, în acest rucsac, pe lângă faptul că îți poți pune toate lucrurile, îți poți pune și animalul de companie. E grozav, Blight. Un model unic. Cred că vei deveni un stilist grozav. Mă bucur pentru tine, Blight. Acum ajută-mă cu pălăria. Sigur, McKenna, dar mai întâi trebuie să dau un telefon. Bună, aici e magazinul animăluțelor. Vorbiți cu angajată temporară Madison. V-aș putea ajuta? O, bună, Madison, eu sunt Blight. Cine? Păi, fata căreia îi ții locul? Oh, Blight! Cum te simți? Acum știu cum te-ai îmbolnăvit lucrând aici. E plin de blană și solți și alte lucruri dezgustătoare. Dar nu sunt bolnavă și acolo nu e dezgustător, e... Oh, doamna Twombly e pe acolo? Îmi pare rău, e cam ocupată acum, dar îi voi spune că ai sunat. Așteaptă! De fapt am sunat în legătură cu animăluțele. Sunt bine? Cred că da, încerc să nu intru pe la ele de prea multe ori. E dezgustător. Iarăși dezgustător? Trebuie să mă ocup de una din multele mele sarcini. Pa, Blight, însănătoșire grabnică. Nu, nu închide! Ah, ce-o fi cu fata asta? Russell, uite, Madison citește ceva pe computer. Hei, pun pariu că e e-mailul tău. Oh, a intrat doamna Twombly. Șt, să ascultăm! Doamnă Twombly, am primit o comandă de transport pentru un animal dintr-un loc numit Universitatea Nordică de Modă. Universitatea Nordică de Modă? Dar acolo este și Blight. Și au doctori buni acolo? Doctorii buni. Ceva nu-i în regulă cu fata asta. Acolo a plecat Blight în tabăra de vară. Ce baftă că prima comandă de transport e tot de acolo. Acum pot să o vizitez. În instrucțiunile speciale scrie să iau cu mine și alte animăluțe pentru ca micuțul transportat să se simtă relaxat. Mi-aș fi dorit să nu vă văd doar în poze. Atenție, participanți la tabăra de modă. Cei care ar dori să-și aducă aminte cum e să fie acasă se pot înscrie pentru un loc în autobuzul care pleacă mâine într-o excursie de o zi în orașul central. Ei bine, cum micuțul transportat trebuie să fie relaxat, iau animăluțele cu mine și ne distrăm. Nu se poate! Da, se poate. Planul nostru chiar a funcționat! O vom vedea pe Blight! Mă duc să mă înscriu! Acasă! Woohoo! Gata, plecăm la universitate, luăm primul client necuvântător și o vedem pe Blight. Mai bine nici că se poate. Uite așa, Zoe, stai ca un cățeluș de pluș. Așadar, doamnă, gata pentru primul drum cu duba? Sunt mai pregătită ca niciodată. Deși nu prea înțeleg expresia asta. Îmi pare rău că astăzi lucrezi. O îmbrățișez pe Blight și în locul tău. Ne vedem curând, gogoși mâncând. La revedere, prăjituri cu miere! Hei, Blight, ai plecat înainte să te întreb. Care din ele? Pălărie de cowboy sau melon? Arăt bine cu amândouă. Știu, de aceea e atât de greu. Nu uita, când te întorci trebuie să participi la un curs obligatoriu despre istoria carourilor. Vai de capul meu! Cu bine, McKenna! Vorbăreți mai sunteți, micuților. Pun pariu că spuneți, doamnă Twombly, cântă-ne ceva. Eu n-am spus așa ceva, tu? Nu. Bine, îi dăm drumul. 99 de cutii pe raft cu mâncare pentru animale. Dai una jos, o vinzi frumos. 98 de cutii pe raft, 98 de cutii pe raft cu mâncare pentru animale. Da! Pălării, modă, carouri. Oriunde m-aș uita, văd modă și stil. E nevoie de o schimbare să te simți util. Cos ore întregi până obosesc și culorile nu le mai deosebesc. Universitatea de modă Nord, umeri ajustez, văd doar ecosez. Universitatea de modă Nord,
Mă simt ca o sardină, tot cosând la mașină. Universitatea de modă, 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 Universitatea de modă. Te aștept din nou să înveți despre carou. Monstrul carourilor mă va prinde. Oh, da! Monstrul carourilor vă va prinde și pe voi. O singură cutie mai e pe raft cu mâncare pentru animale. O dai jos, o vinzi frumos, nu mai ai cutii pe raftul lucios. Ați auzit? S-au terminat cutiile. Nu mai sunt cutii pe raft cu mâncare pentru animale. Chemăm furnizorul să facă plinul și iar e plin de cutii magazinul. 99 de cutii pe raft cu mâncare pentru animale. Dai una jos, o vinzi frumos. 98 de cutii pe raft, 98 de cutii. Ce e, Zoe? Vrei să-ți dezmorțești picioarele? Și eu? Ne dezmorțim picioarele și ne astupăm urechile. Sper că nu mai aveți niciun fel de nevoi, pentru că următoarea oprire va fi la universitate. Blight va fi surprinsă când o să mă vadă. Cu toții vor fi surprinși când mă vor vedea. Bună, te pot ajuta cu ceva? Madison, sunt eu. Blight! Blight, mi se pare că te simți mai bine. Chiar sunt bine. Am venit acasă pentru o zi ca să-i revăd pe toți. Și animăluțele? Doamna Twombly a plecat cu ele cu duba ca să transporte un client nou. Și se vor întoarce curând? Păi, nu știu. Cât timp îți ia ca să ajungi la UNM? La UNM? De ce mă întrebi asta? Pentru că s-au dus acolo. Vroiau să mai stea puțin și să se vadă cu tine. Surpriză! Vorbești serios? Nu foarte des, dar acum da. Trebuie să merg să-l văd pe tata. Nu e acasă. Era îmbrăcat cu uniforma de pilot, așa că fie s-a dus la serviciu, fie la un soi de carnaval. E groaznic. Tinere, am venit să iau un animal de companie. Numele său e... Ia să vedem... Aș vrea o baie. Doamnă, cred că sunteți victima unei farse. Nu avem niciun fel de animale aici. Doar oameni. Vai de mine! Sunt ținta unei farse făcute de un puști de la școala de modă? Dar atunci aș putea să o văd pe Blight Baxter? Și nu e un animal de companie. Nu poți. Roger, ce faci aici? Am încercat ca și tine să-i fac o surpriză lui Blight. Din păcate nu e aici. S-a dus acasă pentru o zi. Poftim? Finar să fie! Young Miss, Delicii ești la dulci. magazinul Delicii Dulci? Atunci du-te la vitrina din față, acum! Nu vine să cred! Ce cauți aici? M-am întors pentru o zi ca să le fac o surpriză. Dar tocmai am aflat că au plecat cu toții la universitate. Să-mi facă ei o surpriză. S-ar putea să am o idee. Mulțumesc că ai acceptat să te întorci cu noi, Roger. Cu plăcere. Acum, cine vrea să audă o poveste de când era Blight mică? Păi, lor le place cum cânt. Dar dacă vrei să povestești ceva, nu vor avea nimic împotrivă. Grozav. Așadar, Blight avea doar 3 ani când într-o zi... 99 de etaje de tort, 99 de etaje. Și așa ajungem la ziua când Blight a împlinit 4 ani când... Priviți! Am ajuns la acel popas. Să oprim să ne dezmorțim urechile. Picioarele. Mătușă Cristi, putem opri undeva? Scuze, Blight, am băut un smoothie enorm înainte de a pleca. După magazinul pentru Delicii dulci? animale? Blight! Cât
Hai, durează mult! Abia aștept. Hei, hei, atenție! Blight, cum suntem la jumătatea drumului, o să te ducem la universitate după picnic. Da, apropo, tată, m-am distrat în tabăra de modă și am învățat o grămadă de lucruri. Dar știi, mi-e dor de toate lucrurile astea. Și apar n-am cu care pălărie stă bine McKenney. Poftim? Da, tabăra de modă a fost o experiență grozavă, dar vreau să am parte și de alte experiențe frumoase, alături de prietenii mei, de tine și de animăluțe. Deci te super dacă nu mă mai întorc? Nu e niciun fel de problemă, Blight. Haide acasă. Oh, ești cel mai bun tată! Mă duc să le spun și animăluțelor. Ați auzit, dragilor? Petrecem vara împreună! Parcă animăluțele ar înțelege ce spune. Oh, chiar cred că înțeleg. Da, chiar cred asta. Au dublat în limba română Anca Sigmirean, Mihaela Tatu, Florian Silaghi, Petre Ghimbășan, Denisa Chiș, Alina Leonte, Rin Tripa, Richard Balint, Carla Marin, Gabriela Codrea, Carina Chereji, Sorin Ionescu, Anda Tămășanu. Traducerea și adaptarea Bogdan Piticariu, regia Adrian Moraru. Dublajul a fost realizat de studiourile BTI.